Pisoi și salvarea tortului. Ai emoții pentru petrecerea de ziua ta, Greg? Da, ambalare șopârlă, decorațiuni șopârle, chiar și un tort șopârle. Wow, e grozav, Greg! Dar când o să fie ziua mea, o să am o petrecere cu maestrul Colț. Haia! Haia! Oia! Cred că rămân la tema mea cu șopârle. Haideți, petrecerea e aproape gata. Decorațiunile mele. Și mi-a dispărut și tortul. Îmi pare rău, Greg. Da, și mie. Dar hei, putem să luăm decorațiunile cu maestrul Colț de la magazinul de lângă. Connor, nu vezi că Greg e supărat? Uite, urme de ninjalin. Deci ninja nocturnul mi-a furat tortul. Îl recuperăm noi, nu, Connor? Sigur, să... Nu, 100%. Este ziua ta, Greg. Pijamalele noi le luăm. În timpul noapții, ziua salvăm! A sosit noaptea și o echipă de eroi curajoși va înfrunta răufăcătorii ca să-i oprească din a vă distruge ziua. Amaya devine Bufnița! Da! Crack devine Shopping! Da! Connor devine Pisoi! Eroi în pijama! Hai să recuperăm tortul meu. Shopping mobil. Știi ce e grozav la o petrecere cu maestrul Colț? Șopârle șocate. Ăla-i tortul meu. După ei. Bravo, Ninjalin! Au venit și eroi în pijama. Vreți să admirați tortul meu? Nu este tortul tău, este al lui Shoppy. Acum e al meu, e petrecerea mea. Și voi nu sunteți invitați. Hai să jucăm ceva! Nu pot ține o petrecere aniversară și nu cu tortul meu. Hei, Ninja Nocturnul, pun pariu că te învingem la orice joc. Poftim? Haide să jucăm Baba Orba. Credeți că mă învingeți, dar dacă vreți să încercați, jucăm prinde pachetul. Dar eu vreau să jucăm Baba Orba. Nu, e petrecerea mea și eu aleg jocul. Atunci eu nu joc. Bine, oricum nici nu voiam să joci. Voi doi țineți-l ocupat. Eu iau tortul. Oh, Shopping și cu mine vom juca. Și tot veți pierde. Ninjalin, pachetul! Haia! Ha! Bun, îl pasăm până se oprește muzica. Apoi cine rămâne cu el desface un strat. Ce muzică! Ha-ha! Ha, s-a oprit muzica, norocul meu. Bun, runda a doua. Iarăși eu. Oh, v-am spus eu că sunt bun. Cum? Câte straturi mai sunt? Oh? Ce norocos sunt! În sfârșit! Oh, uite, este propriul meu eu! Ninja Nocturnul este cel mai bun la toate. Poate, Ha? dar ne-am luat tortul. Da! Hei,
el! Măi, cameleon, pisoi, mi-ai luat tortul. Wow! Dar ia uite tortul ăsta, Shopi! Wow, este genial! El nu vrea un tort cu maestrul Colț, pisoi. Să mergem. Dar... Oh... Hei, gașcă, așteptați! Wow! Wow! Ce se întâmplă? Ah! Pisoi! Wow! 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 Te-am prins! Wow! Mersi! Wow! Spune papa! Ninjalini, aveți grijă la tort! Asta e pijamale îndrăznețe. Tortul e al meu. V-am lăsat. Nu! Stai! Acum ce mai e? Ce zici de un alt joc? Sau ți-e teamă că de data asta te învingem? Teamă? Bine, vom juca scaunele muzicale. Pentru câștigător? Wow! Niște baloane cu maestrul Colț! Eu ies din prima rundă și apoi îmi iau tortul. Voi țineți-l ocupat cât timp reușesc să o fac. Deci să nu câștigați. Baloane! Bine, Baloane! pisoi? Hmm? Oh, bine. Haia! Da, când se oprește muzica, toți trebuie să stăm jos. Dacă aveți scaune. Muzica! Ia! Haia! Ai pierdut și o pârlă și reată. Oh, nu vine să cred. Ce mai ghinion am. Nu o să-l învingeți pe Ninja Nocturnul! Super Ciopilipirea. Să jucăm! Ha? Îmi pare rău, e ocupat. Ha! Adio, cap de pasăre! Ai pierdut! Oh, aripi subțiri. Tu ești prea bun. Așa că am mai rămas noi doi, pisicuță. Dar o să mă las să câștig, nu-i așa? Pentru că altfel o să arunc tortul. Nu o să faci asta. O, da? E petrecerea mea. Și dacă nu câștig, nu mâncați tort. Pisoi, trebuie să-l las să câștige. Ha! Papa, pisicuță! Super Pisiviteza! Este ocupat? Cum ai reușit? Dar tu... Dar, pisoi, ți-am zis să-l las să câștige. Cum? Dar baloanele astea vor fi grozave pentru petrecere, nu, Shopi? Ce tot faci o pârlă cu degete lipicioase? Ninjalin! Nu! L-am prins, Shopi. Cum? Nu! Este tortul meu! Hei! Nici urmă de Ninja Nocturnul. Se pare că știe când e învins. Dar tu ai riscat tortul lui Shopi. Dar l-am luat și în plus avem și aceste minunate baloane. Tu nu asculți. Petrecerea mea e cu șopârle. Asta crezi tu, Shopi? Așteaptă să vezi cât de super arată. Ha? Mitorul tort cu maestrul Colț. Eu îmi doream un tort cu șopârle și acum îl am pe ăsta nefolositor. Dar poate facem schimb. Nici gând. Hei! Da, să facem schimb. Nu! Tortul cu maestrul Colț? Da, tortul ăsta e grozav. Super tare! Mai ales dacă apeși aici. Ha? Ce se întâmplă? Oh, nu este un tort oarecare. Este un tort cu figurine și pete cu lipici lipicioase. Un tort cu figurine și pete cu lipici lipicioase? Da, când ultima bibiță se face albastră, va împrăștia frișcă peste tot. Și când toți vor încerca să se curețe, se vor lipi rău de tot. Așa nu o să mai stricați niciodată petrecerea. Dacă toată lumea se lipește, nu va mai veni nimeni la petrecerea lui Shopi. Îmi pare rău, Shopi. Este numai vina mea. Poate am făcut o greșeală, dar acum am o idee. Haideți să fim eroi! Ura! Hai să suflu în lumânare. Ce se aude așa? Nu uitați,
Adică... Adică eu. Acum ce mai fac eroii ăștia nesuferiți? Stai, este un fel de joc de petrecere? Haideți, încă o rundă. Oh! Ha-ha! Eu sunt în Shopee Mobil, deci am câștigat! Cum? Uh-oh! Oh, mersi, pisoi. Încetați, Ninjalin! Nu-i amuzant! Hai! Înapoi, stricător de chef! Autocurățare. Crezi că arele s-au întors să explodeze acolo fără autocurățare? Eroi în pijama, nu strigați piua. Iar în noaptea asta am salvat ziua! Chiar e o super petrecere, Greg. Mersi. Ha? Baloane cu maestrul Colț? Credeam că ție îți plac doar cele cu șopârle. Așa e, dar astea-s pentru tine. Wow! Mersi, Greg! O să le păstrez pentru ziua mea. O să dau o petrecere cu tema Maestrul Colț. Și cu decorațiuni cu Maestrul Colț și tort cu Maestrul Colț și jocuri cu Maestrul Colț. Și muzică Maestrul Colț și...